Astăzi răspund la un interviu trimis pe WhatsApp de către Roxana Bratu. Din păcate, asta e singura modalitate de a comunica în această perioadă și anume prin Skype sau prin niște filmări făcute acasă și asta facem noi chiar acum. Fetelor, ați arătat impecabil în orice situație ați fost puse. Cum v-a schimbat Asia Express? Măi, să știi că pentru ca noi să arătăm atât de bine, mă rog, precum spune lumea, pentru că până la urmă noi așa suntem în fiecare zi, așa suntem obișnuite să ne aranjăm. Ne trezeam undeva la 4:30-5 dimineața ca să ne putem, să avem parte de ritualul ăsta de dimineață, știi? Să ne putem aranja, să ne putem face machiajul, să bem o cafea și cumva să pornim la drum pregătite de orice, pentru că ați văzut câte lucruri se întâmplă în Asia Express. Nu cred că ne-a schimbat neapărat Asia Express, pentru că noi suntem exact așa cum ne vedeți acolo, doar că lumea nu prea a avut șansa să ne vadă așa cum suntem în viața reală, pentru că nu am fost puse în astfel de situații și normal, prin prisma jobului nostru, probabil că toate postările pe care le vedem în online sunt cumva pe partea asta mai glam, pe tot ce ține de modă și make-up și așa mai departe. Eu zic că ne-am descurcat foarte bine, a fost o experiență care este așa life-changing, ca să spun, schimbă viața. Ne-a întărit prietenia, dacă se poate să ne întărească și mai mult, pentru că noi suntem prietene de mai bine de 8 ani. Ne cunoaștem foarte bine, ne știm de când eram la grădiniță, dar ne-am împrietenit mai bine în momentul când ne-am mutat în Cluj acum 8 ani. Ați avut parte și de puțin răsfăț, dar v-ați confruntat cu situații greu de imaginat. Acum, uitându-vă la voi, vă vine să credeți cum ați trecut peste, dar într-adevăr am avut parte de câteva imunități în Asia Express și imunitățile, am profitat din plin de ele, deci am făcut tot ce ne-am dorit să facem în imunitate, de la prima idee de a merge și a mânca ceva bun și a bea o băutură rece. Asta era primul gând acolo în Asia Express, pentru că era foarte cald și ți era foame continuu. Da, ne-am simțit foarte bine pe perioada cât am avut imunități, însă da, au fost foarte multe situații în care, dacă nu eram în Asia Express, nu aveam cum să trecem prin ele. Au fost adevărate provocări. Cred că ne-au ajutat într-un fel sau altul. Ne-au ajutat să creștem, să ne redescoperim pe noi. Eu acum știu că nu există absolut nimic ceea ce nu pot face. Orice lucru mi se pare cumva greu, o să mă gândesc că e o misiune de la Gina. Se poate rezolva instant, pentru că acolo orice era de făcut, nu eram așa, da, hai să mergem, hai să facem, nicio problemă. Și da, așa ne-am descurcat foarte bine în acest concurs. Care e cheia succesului? Cred că în primul rând trebuie să fii perseverent, trebuie să lucrezi foarte mult, pentru că ăsta e adevărul, nimic nu pică din cer. Trebuie să fii consecvent, dacă crezi în visul tău și în ceea ce vrei să realizezi, trebuie să depui eforturi zilnice, clar, pentru a ajunge acolo pas cu pas, dar toate lucrurile sunt posibile. Asta e un lucru pe care eu l-am învățat de-a lungul timpului, faptul că orice dorință, orice vis poate deveni realitate dacă muncești într-adevăr pentru el și trebuie să-ți dorești cumva tu de la tine, însă e foarte important să faci și pași mici, poate, zilnic, zi de zi, dar e important să faci în fiecare zi niște pași către visul tău. Cred că asta ar fi, într-un fel sau altul, o rețeta succesului, dacă e să existe una, cel puțin pentru mine. De exemplu, eu mi-am scris la un moment dat la ieșirea din apartament într-un tablou și tabloul ăsta l-am inventat acum vreo 9 ani înainte să încep toată treaba cu online-ul. Tu ce ai făcut astăzi pentru visul tău? Și asta e genul de îndemn pe care dacă îl vezi în fiecare zi, te gândești într-adevăr, da mă, ce am făcut astăzi, nu știu, vreau să fiu cel mai tare din industrie, vreau să fac, nu știu, să lansez cea mai tare colecție, să lansez o piesă super tare, să scot un videoclip, să știu eu. Fiecare are gândurile lui și visele lui într-un domeniu sau în altul și cred că o treabă de genul ăsta te poate determina, mai ales atunci când vine de la tine, vine din partea ta și pentru tine în fiecare zi. Cât v-a ajutat în concurs faptul că de fel sunteți sportive? Mai adevărul e că ne-a ajutat, atât eu cât și Carmen facem antrenamente acum acasă. Eu de obicei mă antrenez acasă, Carmen merge și la sală, dar ne antrenăm zilnic, dacă nu zilnic, măcar de 5-6 ori pe săptămână și am făcut din asta un ritual
care ne face să ne simțim mai bine și este adevărul că sportul te face să te simți bine. Oricât ți s-ar părea că n-ai chef să faci sport sau n-ai chef să te apuci să faci exerciții sau așa mai departe, e clar că după o să te simți mai bine și în timp o să și arăți mai bine. De asta, cumva, eu am recomandat și comunității mele online să treacă cumva peste pragul ăsta și să se gândească totuși să se implice într-o activitate sportivă zilnică, pentru că te ajută foarte mult, atât fizic cât și moral și mai ales în situații de genul ăsta. Uite cum suntem toți închiși în casă, în carantină, e de foarte mare ajutor. În Asia Express cred că ne-a ajutat din punct de vedere rezistență, deși probele de acolo au fost mult peste ceea ce ne închipuiam noi că or să fie. Cred că ne-a ajutat faptul că facem exerciții fizice în ideea în care am avut un ghiozdan destul de greu de 10-15 kg de cărat în spate pe toată această perioadă. Am venit mai slabe și mai fibrate de acolo, mai bine decât am plecat în orice caz, ceea ce a fost un lucru bun. Dar din nou vă spun, sunt foarte multe lucruri care țin de neprevăzut, de producție, de gina, pe care nu ai cum să le intuiești și, mă rog, simplu fapt că da, faci niște exerciții sau ai făcut un anumit sport, cum am făcut eu, de exemplu, un nod de performanță și asta m-a ajutat la una din probele cu amuletă pe care ați văzut-o și voi la TV. Da, într-adevăr, acolo pot să spun că am avut un avantaj din acest punct de vedere, că știam să not, că am mai făcut snorkel, că știam cum să mă scufund, să respir și așa mai departe. Ce sporturi vă atrag? Alina, de ce ai renunțat la not? Ai făcut performanță. După cum v-am spus, momentan sportul care face parte cumva din viața noastră sunt exercițiile fizice pe care le facem acasă, exerciții fizice recomandate de antrenori, luate de pe YouTube din diverse programe de sport. Îmi place foarte mult notul și am făcut not de performanță ani buni, însă am renunțat pentru că nu se potrivea cu programul școlar și, evident, școala a fost mai importantă la momentul respectiv. A fost însă o perioadă frumoasă din viața mea, am învățat foarte multe lucruri, am învățat în primul rând disciplină, ce înseamnă să participi într-o competiție, ce înseamnă să te antrenezi și cred că sportul te învață să fii foarte dedicat și să ai exact ceea ce vă spuneam eu mai devreme, impulsul ăsta de a face câte un pas mic zi de zi către un obiectiv foarte mare, care pentru sportivi ar putea să fie, de exemplu, Olimpiada. Aveți o echipă de fotbal pe care o susțineți? Dacă da, care sunt acelea? Mergeți pe stadion? Băi, stadionul e fix aici în spatele meu, Cluj Arena. Eu țin cu cine câștigă, de fiecare dată. Glumesc, nu am o echipă de fotbal preferată. Nu urmăresc meciurile, sinceră să fiu, deci nu vă pot da un răspuns într-o direcție sau în alta aici. Vă urmăriți pe cineva din lumea sportului, pe cine și de ce? Da, urmăresc pe Simona Halep pentru performanța pe care a făcut-o, pentru aceste rezultate extraordinare pe care le are zilnic, pentru că este implicat în foarte multe campanii de CSR, pentru tot ceea ce a făcut pentru numele României. Urmăresc Naționala de Gimnastică de la noi, îmi place foarte mult gimnastica ritmică. Știu că s-a desfășurat un campionat și aici la noi la Cluj. I-am susținut cu postări, cu story-uri, cu swipe-up-uri pentru bilete, cu tot ceea ce am putut, pentru că îmi place foarte, foarte mult acest sport și mi se pare că România are foarte multe șanse să fie tot timpul pe podium și asta mă bucură. O mai urmăresc pe Serena Williams, de afară tot din tenis, la fel pentru performanță, pentru ceea ce face ea. A avut și foarte multe apariții în revistele de modă, cum ar fi Vogue, Cosmos și așa mai departe și am citit acolo niște articole și îmi place foarte mult modul în care gândește. Sunteți superbe și au încercat norocul fotbaliștii, adică dacă v-au scris. Da, au existat mesaje, dar sunt, cel puțin pentru mine, sunt de domeniul trecutului aceste mesaje. Mi se pare că de multe ori sunt, sau cum să zic, nu știu dacă să o judec ca fiind o încercare tipică din punctul ăsta de vedere al sportivilor. Nu vreau neapărat să le pun așa un label, să fac stereotipuri, dar da, după cum am spus, toate lucrurile astea sunt de domeniul trecutului pentru mine și n-au avut niciodată o importanță prea mare. Aveți un idol din sport? Sinceră să fiu, nu am un idol în sport. Îmi place ceea ce văd la sportivii de performanțe și anume faptul că au foarte multă ambiție, faptul că au foarte multă disciplină, că sunt dispuși să muncească foarte mult pentru ceea ce fac și e o chestie așa foarte tare că atunci când ești sportiv e clar că totul vine din tine și din ceea ce poți să faci, din cât de mult te antrenezi și asta mi se pare foarte, foarte fain.
Ați repetat experiența Asia Express? Băi, eu am mai spus asta deja în foarte multe interviuri. Din punctul meu de vedere, nu aș mai repeta experiența, pentru că este totuși o emisiune, un reality show care este foarte greu de filmat, foarte greu de făcut. În spatele camerei, ceea ce se vede, sunt peste 200 de oameni în producție. E ceva, o muncă enormă acolo. Noi nu am dormit mai mult de 4 ore pe zi. A fost un program destul de greu, a fost ca în armată, ca să spun așa am simțit eu cel puțin. Nu aș fi fost în această emisiune, cu siguranță mi-ar fi plăcut să merg pentru ceea ce am văzut și în sezoanele trecute și ceea ce probabil aș fi văzut în sezonul ăsta, dar le recomand altora, uite, mergeți. Dacă vi se propune să mergeți la Asia Express, da, mergeți, e o experiență foarte cool, îți depășești limitele, mai ales că e foarte fain să faci asta alături de cel mai bun prieten sau alături de soțul tău sau partenerul tău de viață sau, știu eu, sora ta, un membru al familiei. E o experiență foarte frumoasă, dar este în același timp foarte mult de muncă și experiență foarte grea. Deci să nu vă așteptați la floricele, că nu despre asta e vorba în Asia Express. Sunt Alina Ceușan, mă bucur foarte mult că ne-ați urmărit și ați avut răbdare cu noi. Vă pup de la Cluj!